Yo, hey. Andu. Yo, hey. Nopți albe, zile negre, totul în jur pare că se pierde. Viața bătată te pune în încercare. Încerc să răspunzi cu altă întrebare. S-ai închis în casă, spui că viața e nedreaptă. Se pare că sorta se joacă de-a leapșa. Doar te fugi de ea, doar pe tine te aleargă. Yo, frații cu măști te ard în continuu. O dai în depresii, anxietate, frica de moarte, posibilitate, trecutul în spate te zgumă. Prin șoapte te bagi în calmante, droguri inhalate. Nu mai vezi lumină, ești în întuneric. Demonii te atacă, familia s-a dus, e singur expus. În fața morții n-ai nimic de spus, speranța s-a dus. Te uiți în oglindă, nu te recunoști, apropiații te fug, nu te recunoști. Ai fost un deștept, dar ai ajuns un prost. Dar ai ajuns un prost. Cuge strop cu strop, în vicii mă fund, că aveam ce-mi doream și a dispărut. În pastile mă îngrop, să uit de tot, nu am noroc și că d-am avut. Tu ai pecat, nu pot să te iert, când am căzut n-ai fost acolo să vezi. N-ai vrut să înțelegi că mintea se întunecă, stresul și nervizul sub formă critică. În cap auzeam, termină odată, dispar în ecou. Unerile în cap nu mă lăsa să dorm, vocile din cap și acum le aud. Ai pierdut ce ai avut, caută-ți alt drum. Singur departe nu mai este cale, să te întorci în spate. Yo, hey. Muzica mai poate să lipească ce doare, poate că te doare, poate că înăuntru sufletul moare, vise spulberate, sentimente călcate în picioare. Când pierzi ce crezi și vezi o să vezi, este cale mai bună. Tu trebuie să-ți revii, timpul o să dispare, doar trebuie să fii tare ca o tânzare, că după ploaie tot timpul iasă raze de soare. Doar trebuie să fii tare, tare, trebuie să fii tare. Trebuie să fii tare.